Un verset din Biblie și meditația zilei. Fiți binecuvântați, iubiți frați și surori întru Hristos Domnul. Lăudați pe Domnul că este bun, că în veac este mila Lui. Versetul zilei de astăzi îl găsim în Evanghelia după Ioan, în capitolul 5 cu versetul 6. Să ascultăm ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Iisus, văzându-l pe acesta zăcând și știind că este așa încă de multă vreme, i-a zis: voiești să te faci sănătos. Iubiți frați și surori întru Hristos Domnul, pentru omul credincios sau necredincios, sănătatea este un dar de preț. Noi știm că Domnul Iisus Hristos este medicul suprem. El vindecă și astăzi. Vindecarea se poate produce acum, în clipa aceasta, pentru că Dumnezeu poate să facă ceea ce vrea El, că este Dumnezeu. De asemenea, vindecarea poate să întârzie și mulți pot ajunge la spital pe mâna medicilor, dar nu întâmplător, pentru că acolo, stând în smerenie, în neputință, să vorbească celor din jur despre Dumnezeu, dar mai cu seamă să vorbească după ce Dumnezeu se atinge de ei. Vindecarea poate să întârzie și boala poate să persiste în organism, poate luni sau ani de zile. Și aceasta înseamnă, conform Bibliei, că harul lui Dumnezeu ne este de ajuns. Atâta timp cât suntem în mâna lui Dumnezeu, nu contează dacă boala este sau nu în noi. În al patrulea rând, Dumnezeu poate să ia sufletul acasă, pentru că odată împlinită menirea Lui pe pământ, Dumnezeu consideră că acel suflet este mai de preț să stea în împărăția Lui decât aici, pe pământ, unde oamenii nu-i dau importanța cuvenită sau, ba mai mult, îl înfrânează de la calea mântuirii. Vindecarea ta, vindecarea mea, este în mâna lui Dumnezeu. De aceea, spune astăzi înaintea Domnului: Doamne, fie că trăiesc, fie că mor, eu sunt al Tău. Amin. Iisus Hristos, cu voi, cu toți. Amin.